Ca sute de alte generații de până acum, m-am întrebat, am avut noi, locuitorii acestor meleaguri, șansa de a cunoaște adevărul biblic mai puțin decât alte popoare? În anul 1523, Transilvania era plină de cărți luterane. În această casă, magistratul Johann Hecht a transformat una din încăperile locuinței sale în prima capelă luterană a orașului Sibiu. Ei au aflat un adevăr pe care l-au descoperit și alții de altfel, dar nu au făcut nimic cu el. Au descoperit că doar Biblia este inspirată de Dumnezeu și doar pe ea trebuie să o citim ca autoritate religioasă. Cum de se aflau negustori de pe meleagurile noastre la un târg de amploare a celui din Leipzig? Ceea ce a făcut Honterus pentru sași, a făcut Gaspar Heltai pentru unguri. Centrul calvinismului în Transilvania devine orașul Cluj-Napoca. De fapt, există un punct esențial în care Calvin nu era de acord cu Luther. Care este acest punct? Aflată la cumpăna dintre calvinism și catolicism, noul episcop, Atanasie Angel, a convocat sinodul din 7 octombrie 1698 de la Alba Iulia. În Transilvania s-a dat prima lege din lume care a garantat în mod explicit libertatea și toleranța religioasă. Atât de important a fost principiul libertății religioase pentru toți transilvanenii, încât sașii introduc această idee în imnul lor, Siebenbürgen, Land des Segens. Exact aceasta s-a întâmplat cu un grup de credincioși din Transilvania în secolul al XVI-lea. Cu toate că locuințele au fost înghițite de ape, locuitorii se adună anual pe malurile lacului pentru a-și comemora trecutul și pentru a păstra vii amintirile celor dragi. La un moment dat, 3000 de luterani sibieni au rămas fără un locaș de închinare. Situația tragică în care se găseau protestanții din Sibiu nu este un caz particular. De aceleași persecuții au avut parte protestanții din întreaga Transilvanie. Dar cum să îi convingi pe români să treacă la religia ta dacă nici cei dinaintea ta n-au putut să o facă? Cum? Viclenie, compromis, forță și promisiuni de emancipare. Este timpul să reaprindem spiritul reformei și să păstrăm vie amintirea celor care au luptat pentru Biblie, adevăr și pentru libertatea noastră.